Am observat că vă plac tare mult fierăstraile pendulare accesibile, așadar în acest videoclip o să vă prezint încă un model interesant de la Evotool și anume modelul JS710. În gama de fierăstraie pendulare Evotool există o mulțime de modele, de la cele mai slabe și accesibile până la cele mai puternice, tot accesibile, dar ceva mai scumpe decât cele foarte ieftine, bineînțeles, pentru că au și dotări. Acesta face parte din gama de mijloc, aș putea zice, este într-adevăr accesibil, dar este un fierăstrău pendular care are cele mai importante dotări. Și haideți să ne uităm puțin mai de aproape la el, după care facem și câteva teste să vedem cum se descurcă la treabă. În primul rând, în partea din față, cel mai important lucru, avem o protecție prima dată aici, transparentă, care ajută și la sistemul de aspirare, dar ajută și la protecția ochilor, pentru că, o să vedem, are și suflantă. Sistemul de fixare al pânzelor, cel mai important, este Quick Release. Asta înseamnă că nu avem nevoie de nicio cheie ca să înlocuim pânzele. După care o protecție metalică aici și protecția din plastic peste. Talpa, după cum putem observa la acest model, este o talpă metalică, simplă, iar aici avem cele două șuruburi pe care le folosim ca să fixăm ghidajul paralel. Ghidaj paralel pe care îl primim în pachetul de livrare ne ajută să tăiem la o distanță exactă față de pânză. În partea stângă, cele trei poziții de pendulare, 0 nu pendulează deloc pentru suprafețe foarte sensibile, să zicem, 1, 2 și 3 avansează mai repede cu cât creștem nivelul, dar o să și distrugă marginea mai tare categoric. O să vedeți asta la teste, am făcut testele intenționat cu fiecare în parte, ca să vă dați seama de rapiditate, dar și cât de fin taie. Foarte important, pe acest fierăstrău pendular avem și un variator de turație poziționat bine aici în partea de sus, pot să ajung cu mâna foarte ușor la el și să-i modific poziția dacă îmi doresc acest lucru. Motorul de 710W cu care este dotat acest fierăstrău pendular dezvoltă între 8000 și 3000 de oscilații pe minut. Butonul de pornire este simplu, nu are buton de siguranță, în schimb are buton de blocare, putem să-l blocăm tot timpul pe pornit, deoarece mânerul acesta a fost creat special să putem să tăiem și pe sub placă. O să facem destul de multe tăieturi și pe sub placă, mai ales dacă vrem să avem un control, să zicem, mai bun atunci când facem anumite decupaje foarte strânse. Vedem că mânerul este îmbrăcat în silicon, dar și partea de jos este îmbrăcată pentru că degetele ajung și aici, dar mai ales pentru faptul că putem să-l folosim așa pe sub placă și atunci această bucată siliconată o să ofere un confort sporit la mână. În partea dreaptă avem selectorul pentru funcție de aspirare sau funcție de suflantă, adică să curețe linia pe care tăiem. Comutatorul acesta, dacă este împins în spate, înseamnă că el o să tragă aerul, practic o să oprească suflanta și astfel aspiratorul își face treaba mult mai bine. Când nu folosim aspiratorul, împingem comutatorul în față și el o să curețe linia. Acest adaptor se poate scoate afară, bineînțeles, și va trebui să-l scoatem afară obligatoriu dacă vrem să umblăm la reglajul unghiului de tăiere. El poate să taie 45 de grade stânga sau dreapta. Reglajul se face cu acest imbus pe care îl găsim în partea din spate a cablului de alimentare, cablu ce are o lungime de 2 metri. În pachetul de livrare, pe lângă acest ghidaj paralel pe care l-ați văzut, o să primim și manualul de utilizare, lângă care întâlnim și o pânză pentru lemn. Vă las să urmăriți testele pe care le-am făcut cu el, să vedeți cum se descurcă la treabă.
Față de celălalt model pe care l-am prezentat, modelul ceva mai puternic JS850, motor 850 de W care are și laser și LED, acesta este într-adevăr puțin mai slab în performanțe și nu are, bineînțeles, nici silicon în partea din față, dar nici butonul pentru iluminare, nici talpa. Acela este ceva mai sus în clasă, să zicem, dar și acesta are foarte multă putere, după cum ați putut observa. În teste își face treaba cu brio. Recomandările producătorului pentru tăierea materialelor sunt următoarele: lemn 80 de mm, metal maxim 8 mm, așadar cu 2 cm mai puțin față de varianta JS850. Așteptăm părerea voastră jos în secțiunea de comentarii, scrieți-ne cum vi se pare acest fierăstrău pendular de la EvoTools. Poate unii dintre voi chiar îl aveți și puteți să veniți cu un feedback după mai mult timp de utilizare. În descrierea acestui clip găsiți un link către site-ul oficial honest.ro, unde puteți afla toate detaliile de natură tehnică. Tot în descriere o să caut un link către un magazin online de unde îl puteți achiziționa dacă vreți să faceți asta. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu ezitați să ne dați un like, un share și să vă abonați la acest canal, pentru că este gratuit. Eu sunt David și până data viitoare, vă salut!